Suntem înspre finalul sezonului 3, sezonul de creștere. Am trecut printr-un sezon de studiu, un sezon evanghelistic și acum ne apropiem de finalul sezonului 3. Mai avem doar duminica aceasta și încă una și urmează un sezon mult așteptat, este sezonul de odihnă. Am împărțit tot anul în patru sezoane și ne apropiem de sezonul de odihnă. O să fie foarte frumos și sezonul respectiv, pentru că va fi un sezon cu tabere, dar va fi și un sezon în care o să fie mesaje foarte importante pentru biserică. Și dacă cumva o să fiți prin concediu pe undeva, vă invităm să urmăriți transmisiile, pentru că ne tot rugăm ca să ne dea Dumnezeu înțelepciune cum să gestionăm timpul și resursele pe care le avem și cum să le folosim după voia lui Dumnezeu, pentru că unii dintre noi sunt epuizați efectiv și în prag de burnout și de depresie chiar unii, și ne rugăm ca Duhul lui Dumnezeu să ne dea înțelepciune aceasta și probabil că va fi o serie de mesaje despre felul în care să ne gândim sabatul, să ne gândim odihna, să ne gândim perioada aceea de timp cu Dumnezeu și să fim credincioși și să înțelegem cât e de importantă și partea aceea. Dar, până atunci, mai avem două duminici din sezonul acesta de creștere spirituală. Și pentru musafirii care sunt cu noi, am tot spus în sezonul acesta câteva lucruri. Este foarte important să nu te plafonezi din punct de vedere spiritual. Un creștin adevărat, atunci când intră în trupul lui Hristos, trebuie să intre cu gândul acesta că are de crescut, că nu poți rămâne la nivelul acesta de bebeluș care-i purtat în brațe, care-i alăptat, care-i îngrijit în permanență, și noi trebuie să creștem, să ajungem să fim tineri și apoi să ajungem să fim părinți și să purtăm grija altora, și foarte important să ne dezvoltăm. Și mesajele pe care le-am avut până acum au fost cam acestea. Un prim mesaj a fost acesta legat de identitatea creștină, faptul că noi creștem și trebuie să creștem din noua identitate, adică din cine am fost făcuți de Hristos. Că s-ar putea să crești, dar să crești din partea care nu trebuie, din partea firească, din partea veche. Apoi am înțeles că această creștere este organică, că trebuie să fie o legătură vie între tine și Dumnezeu, că nu este ceva formal, că nu este ceva mecanic acolo, ci organic. Apoi am văzut că această creștere este graduală, pentru că sunt foarte mulți care au intrat în viața de credință, s-au așteptat să fie de nota 10 și sunt unii care zic: până nu-s de 10, eu nu mă botez. Și nu înțeleg că, de fapt, creșterea este graduală, că trebuie să fie câteva etape pe care le-ai parcurs, să te nască Duhul lui Dumnezeu din nou, să-ți regenereze inima și să pornești la drum, și apoi ai de cucerit teritorii. Și în Biserica lui Hristos sunt oameni la diverse stadii care cuceresc teritorii noi și teritorii noi, și pentru că unii n-au înțeles aspectul acesta, aș vrea să înțelegeți în viața bisericii faptul că n-a fost înțeles acest concept. Au fost atât de mulți oameni batjocoriți, răniți, exmatriculați, așezați pe ultima bancă, făcut cu ei ce nu trebuia, pentru că nu s-a înțeles că această creștere este graduală. Și toți de aici, dacă am fi onești și am da la o parte măscuțele noastre, am recunoaște că în scaunul pe care ne aflăm, ne confruntăm cu ispite, dar și cu slăbiciuni și încă cu lucruri pe care le mai avem de cucerit. Și ne rugăm ca Duhul lui Dumnezeu să ne binecuvinteze în sensul acesta și să creștem mai mult și să cucerim noi teritorii. Ovidiu Savencu ne-a spus că această creștere este una holistică, că trebuie să creștem în toate aspectele, și data trecută ne-am uitat la faptul că această creștere este condiționată de curăție. Că trebuie să aibă loc o curățire a noastră ca să putem crește. Nu înseamnă că dacă ai fost mântuit, dacă e graduală creșterea, tu te-ai oprit din a curăți. Dacă lași să crească lucruri în viața ta care consumă energie și resurse,
o să ajungi să nu mai poți dezvolta roada de care îi atâta nevoie. De aceea am discutat din Ioan 15 despre faptul că Iisus este vița, noi suntem lădițele și Tatăl e vierul și pe cine n-aduce roadă, îl aruncă cu totul afară, îl taie și îl aruncă afară, dar pe cine aduce roadă, îl curăță ca să aducă și mai multă roadă. Astăzi, n-am știut cum să numesc mesajul acesta, n-am găsit un titlu mai bun, Neluțu, numai cu asta m-am ales: creșterea spirituală și drumul ei unic. Creșterea spirituală are un drum al ei, dezvoltarea spirituală, și aș vrea să înțelegi că dacă nu descoperi, dacă nu înțelegi drumul acesta pe care îl are creșterea spirituală, va fi foarte complicat să ajungi să crești. Și astăzi o să discutăm ceva foarte important. Foarte important. Să știți că foarte mult din ceea ce suntem noi astăzi se datorează vocilor de care am ascultat în trecut. Vocile de care asculți au un impact mult mai mare în viața ta decât îți imaginezi. Este un nivel la care tu ai impresia că tu iei deciziile, că tu hotărăști, că tu decizi, dar de fapt acele decizii și acțiuni pe care tu le întreprinzi sunt influențate determinant de vocile la care te-ai expus. Dar despre asta o să discutăm imediat. Până atunci, aș vrea să ne uităm la felul în care începe psalmul acesta, psalmul 1, și ne spune că o să fim fericiți. Fericiți. Și știu că la un moment dat am mai vorbit din psalmul 1 și știu că în momentul în care zici cuvântul fericire către mulți oameni în vârstă, încep să râdă, pentru că ei îți spun, mulți dintre ei care nu-L cunosc pe Domnul, îți spun fericirea îi imposibilă. Fericirea, mergeți cu fericirea la liceeni, la Alive, la studenți și vorbiți-le lor despre fericire că s-ar putea ca ei să vă creadă. Dar noi, care suntem deja în vârstă, nu mai credem în fericire și se uită la tine și ești tânăr câteodată și te bucuri de câte un lucru și zice: vai, ce fain că se poate bucura de lucrul ăsta mărunt, îmi aduc aminte când eram și eu tânăr și mă bucuram de mărunțișuri, dar acum am ajuns la o vârstă, am ajuns la o etapă în care nu mă mai pot bucura de nimic. Și atunci când discutăm despre fericire, aici avem câteva categorii de oameni. Una dintre ele, cea a tinerilor, cea a celor neîncercați, am putea spune, care cred că fericirea se poate obține prin achiziții de jucării și bomboane, de, eu știu, examene luate, de căsătorie, de apartament, de job, de... Dar pe măsură ce treci în viață, ajungi să înțelegi că toate acestea rămân undeva în spate și în tine rămâne golul acela al neîmplinirii. Și ajungi să te muți încet, încet în categoria celorlalți care nu mai cred în fericire. Numai că psalmul 1, aș vrea să înțelegeți, este unul dintre cei mai importanți psalmi. Este așezat la începutul psaltirii, este un psalm de înțelepciune. Ne învață cum putem să fim fericiți. Ne învață că putem crește. Și aș vrea să mă asculți. Oare cum să facem să te ajutăm să crezi că poți crește? Oare cum să facem? Ce ar trebui să facă Domnul pentru tine ca să-L crezi că poți să fii fericit? Fericirea este mediată de Domnul. Fericirea e o binecuvântare pe care ți-o poate da Dumnezeu. Aș vrea să mă asculți. Nu sunt un predicator care își ține predica în dimineața asta. Sunt unul care am avut eșecurile mele, frământările mele, fricile mele, dar care în întâlnirea mea cu Domnul
Am ajuns să gust din fericirea, din bucuria aceea. În experiențele mele cu Domnul, am ajuns să citesc cartea psalmilor și am ajuns să-L văd pe Dumnezeu venind la mine așa cum a venit la psalmist. Am ajuns să fiu apăsat, să fiu în vale, să fiu jos, să mă învârt noaptea în pace, să fiu neliniștit și după aceea să-L văd pe Domnul că răsare și apare la orizont și să mă întâlnesc cu El și să aud îmbărbătarea Lui și cuvântul Lui de dragoste și să aud mustrarea Lui și chemarea Lui la pocăință și așa de fain cât ți se arată Domnul și poți să fii fericit, poți să crești, poți să crești. Acum, psalmul 1, în principiu, este simplu și spune că sunt doar două căi. Marian, e atât de simplu încât și e atât de complex. Doar două căi. Și care ar fi cele două căi? Căci Domnul cunoaște calea celor neprihăniți, dar calea păcătoșilor duce la pieire. Cu asta se încheie psalmul. Calea păcătoșilor finalizează trist și calea celor neprihăniți este cunoscută de Dumnezeu. Sunt doar două drumuri în viață, indiferent ce crezi, cum crezi despre tine, când ești așezat pe cântarul lui Dumnezeu, când ești măsurat de Domnul, fie ești dintre cei neprihăniți, fie ești dintre cei stricați. Poate simulezi neprihănirea, simulezi o relație cu Dumnezeu, simulezi fericirea, dar pe cântarul lui Dumnezeu sunt doar două drumuri. Oare cum stau lucrurile? Calea neprihăniților duce la viață și calea stricaților duce la pieire și vocile de care asculți influențează destinul pe care l-ai. Mi s-a întâmplat să citiți un articol, să vă uitați la un filmuleț pe YouTube și în ziua următoare, în zilele următoare, să vă vină cuvinte de acolo în minte. Mi s-a întâmplat să stați de vorbă cu cineva, să vă spună A, B, C despre altcineva și când v-ați întâlnit cu persoana respectivă deja să aveți filtrele, perspectiva, calificativele. Mi s-a întâmplat să stați de vorbă cu voi înșivă și să vină gânduri în mintea voastră? Știți că am învățat un lucru foarte important și aș vrea să mă asculți. Să nu-mi dau voie să gândesc orice. Știți că unele lucruri pe care le gândim sunt nocive pentru noi, sunt toxice. Unele lucruri pe care le gândim vin direct din iad. Și în spate, acolo, cel care șoptește la urechea noastră este diavolul. Și fără să ne dăm seama, exact cum Eva a fost amăgită în grădină, auzim voci de la oameni sau de la cel rău care ajung să ne direcționeze, să ne formeze. Și de aceea e foarte important de ce ascultăm. Haideți să ne uităm la... Doamne, cum am făcut imaginea asta? Nu știu cum am făcut-o așa. Am făcut-o. Am pus-o prea mare, da? Îi ferice de omul care nu se duce la sfatul celor răi, care nu se oprește pe calea celor păcătoși, care nu se așează pe scaunul celor batjocoritori. Și avem aici un prim, nu știu dacă observați, un fel de coloană care nu se duce, nu se oprește și nu se așează. Că există un fel de progresie. În prima fază te duci la un dialog, te duci după sfat, te duci ca să fii învățat, te duci ca să primești instrucțiuni. În faza a doua ajungi să te oprești și de la un sfat ajungi să se transforme într-o cale, într-o direcție în care mergi. Și apoi ajungi să te așezi acolo și ajungi să ai un scaun acolo și să devii ceva.
Psalmul acesta începe spunându-ne că este ferice de omul care înțelege mecanismul acesta, pentru că mecanismul acesta este un mecanism al devenirii. Mecanismul acesta, dacă vreți, am putea face o săgeată în felul acesta în care, să zicem, dacă nu înțelegi nuurile acestea de aici, ajungi să cobori înspre cei stricați, înspre cei care pierd. Și la prima vedere s-ar putea ca lucrurile de aici să zici, am văzut oameni care povesteam și vedeam dereglările din viața lor. Lucruri care i-au afectat. Uite, zilele trecute cred că am povestit de 30 de ori cu cineva care are probleme cu jocurile de noroc. Și a început să scrie, să povestească cu mine și i-am zis, uite, primul lucru pe care, hai să ne întâlnim și să povestim și te rog să vii la casa Domnului. Două lucruri. Hai să povestim. Întrebarea lui, cu ce m-ar ajuta dacă aș povesti cu tine? Întrebarea lui, cu ce m-ar ajuta dacă aș veni la biserică? Pentru că în momentul în care în mintea ta sunt sfaturi, sunt gânduri care au în ele eroarea, care au în ele, sunt pervertite, sunt defecte, gândurile acelea o să te conducă încet, încet într-o altă zonă. Și lucrul acesta ți-l spun toți oamenii atunci când e vorba să te sfătuiască deci cum trebuie să înveți, cum trebuie să te pregătești dacă vrei să fie bine în sesiune, de când trebuie să te apuci de învățat? Câți dintre voi nu știți de când? Dacă vrei să nu ai probleme cu, eu știu, cu banii, ai grijă ce împrumuturi faci, ai grijă cum te expui, ai grijă cât... Mi-aduc aminte de furia pe care am avut-o când m-am dus la bancă să cer un împrumut. Și când a venit o doamnă de acolo și mi-a zis, domnule, dumneavoastră, nu vă puteți împrumuta cu mai mult de atâta, era o sumă extrem de mică, Mihaela încă era rezidentă, nici n-au luat-o în considerare, au zis, ai trei copii, dacă ai trei copii, ai o soție care încă e rezidentă și tu trebuie să mâncați, trebuie să plătiți o chirie, trebuie să faceți asta, și când mi-l-am șirat pe toate, am zis, ok, dar cumva, într-un mod, o să ne descurcăm noi. Și doamna de acolo a zis, ne pare rău, nu credem că vă puteți descurca. Și după ce am făcut tot procesul acela și am discutat cu altcineva care m-a ajutat până la urmă, am ajuns să înțeleg că doamna de acolo a avut dreptate. Am fost furios, am fost supărat, dar a avut dreptate. Și de aceea e foarte important să înțelegi ecuația asta de aici. Asta e o lege. E o lege pe care în momentul în care o încalci, o să ajungi la dezastru. Dacă ești deja într-un dezastru, uită-te la legea asta, care nici nu se vede complet aici. Și aș vrea să înțelegi că ai încălcat-o undeva. Undeva ai fost sedus de un sfat, de un gând, de o lăcomie, de invidie, de răutate, de ambiții, de lene. Ai acceptat sfatul acela și ai început să te oprești pe calea aceea și ai început să devii un astfel de om. Și aș vrea să înțelegi că în momentul în care intri pe drumul acesta, începi să cobori, să cazi, să te degradezi. M-auzi? Auziți că nu-i predică astăzi, ci e o lege a înțelepciunii lui Dumnezeu aici. Fericirea o să fie departe de tine dacă nu înțelegi versetul 1 din Psalmul 1. Mă rog ca Dumnezeu să ne binecuvinteze la asta. Apoi, e interesant că soluția pe care ne-o dă Dumnezeu este o relație autentică cu Domnul.
ieșirea de acolo sau în opoziție cu ceea ce e în versetul 1 acolo, este să ajungi să ai o relație autentică cu Domnul. Și observați ce spune versetul 2, ci își găsește plăcerea în legea Domnului și zi și noapte cugetă la legea Lui. Doamne, ce adevăr mare! Și cât e de puțin înțeles! Cumva, după ce am ajuns să mă plec peste textul acesta, te uiți la el, te uiți la el și începi să înțelegi ce-i aici, ce valoare e aici, ce forță, ce putere are cuvântul acesta. Și în versetul acesta observăm că sunt trei lucruri. În primul rând, să ajungi să ai încântare. În al doilea rând, să ajungi să ai credincioșie și în al treilea rând, să ai o relație prin cuvânt. Încă o dată ne întoarcem la verset. Ci își găsește plăcerea în legea Domnului. Să-ți găsești plăcerea în legea Domnului. Plăcerea în legea Domnului. Plăcerea în legea Domnului. Câți dintre voi vă găsiți plăcerea în legea Domnului? Cuvântul lege aici e un cuvânt foarte interesant. E cuvântul Torah. Dar nu se referă neapărat la legea lui Moise, ci este un cuvânt care se referă la instrucțiunile lui Dumnezeu. Săptămânile trecute ziceam că uneori putem să dezvoltăm relații interesante cu alte persoane, putem dezvolta relații nocive cu cineva. O relație nocivă te va duce în jos, o să fii la sfatul celor răi acolo. Dar spuneam că putem dezvolta relații foarte interesant mai nou și cu obiecte. În trecut erau idoli la care te duceai să te închini, acum avem altfel de idoli și altfel de obiecte cu care dezvoltăm relații și vă ziceam de unul dintre obiectele cu care am început să dezvoltăm relații intime. Cine mai intră cu dumneavoastră la baie? Și-ți vorbește, și-ți predică, și-ți cântă, și-ți dă imagini, și-ți dă una, și mesaje, și te anunță. Și e acolo. Spune-mi, te rog frumos, când te duci de acasă și ți l-ai uitat, și ești la 100 de metri, la 200, cam la ce distanță de casă trebuie să fii, Valer, ca să te întorci înapoi după el? E așa de complicat să te întorci după orice altceva. Ți-ai uitat umbrela, ți-ai uitat, eu știu, pormoneu. Dacă ți-ai uitat telefonul, zici, trebuie să mă întorc. Pentru că îți aduce ceva. Oare ce-ți dă? Își găsește plăcerea, satisfacția în instrucțiunile lui Dumnezeu. Când ajungi să înțelegi, știu, am crescut în biserică, am ajuns să fiu obișnuit cu cuvântul lui Dumnezeu, obișnuit cu predica, obișnuit cu studiul, obișnuit cu citirea, și am ajuns la un moment dat în obișnuința asta să minimalizez valoarea cuvântului lui Dumnezeu. Dar îi mulțumesc Domnului că m-a ajutat prin Duhul Lui să o descoper. Și întotdeauna când mă apropiu de cuvântul lui Dumnezeu, știu că mă apropiu de o fântână de înțelepciune. Slăvit să fie Domnul! Ascultați-mă! Viața voastră a celor mai tineri trece prin etape de culme, de vale, și în momentul în care poate ești undeva într-un punct în viață în care ai impresia că știi despre ce-i vorba și știi, îmi aduc aminte că am consiliat la un moment dat un cuplu de oameni în vârstă și eram la început de drum și am început eu cu sfaturi, dar îi dădeam sfaturile lui, sfaturile unui soț căsătorit de
3 ani de zile. Și încercam eu, ca un soț de 3 ani de zile, să explic la cineva căsătorit de 20 de ani de zile cum să se poartă cu soția lui și cum trebuie să facă lucrurile și cum trebuie să o aștepte și cum trebuie să o primească. Și cumva vreau să înțelegi că anumite lucruri ajung să vină din nou la orizont și să înțelegi că ceva din cuvânt, din legea Domnului, n-ai priceput cum trebuia la început. Aș vrea să mă asculți. Legea Domnului e veșnică. În cuvântul lui Dumnezeu găsești înțelepciune pentru viața ta. Când psalmistul, când David, când Pavel vorbesc despre satisfacție pe care o poți avea în cuvânt, ei nu-s la un studiu biblic sau la o școală duminicală și să zică așa dă bine, să zicem că ne găsim plăcere în legea Domnului și așa spunem. Ei au ajuns să se aplece peste legea Domnului, să le formeze viața, să le transforme viața și să înțeleagă că acolo e o sursă de viață. Deci e așa de important să înțelegi că oamenii fericiți sunt oamenii care își găsesc satisfacție, împlinire, încântare în cuvântul lui Dumnezeu. În al doilea rând, ne-am uitat la faptul că este credincioșie față de acest cuvânt, credincioșia pe care noi trebuie să o avem. Legea Domnului cugetă asupra legii Domnului zi și noapte. Și apoi ajungem să avem o relație cu Dumnezeu prin cuvântul acesta. Efectiv, ajungi să-L cunoști pe Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu nu este un punct terminus. Cuvântul acesta din cartea asta te conduce înspre Dumnezeu. În spatele cuvintelor de aici îl găsești pe Domnul. Dincolo de adevărurile, de realitățile puse în cartea aceasta, te întâlnești cu Dumnezeu. Cuvintele de aici sunt cuvinte pline de viață și te pot transforma. E așa de mare lucrul acesta. Vreau să te întreb astăzi, care sunt lucrurile pe care le iubești cel mai mult? Care sunt lucrurile care te fac să tresari? Care sunt lucrurile care îți aduc satisfacție? Domnul, prin cuvântul Lui, prezența Domnului, întâlnirea cu Domnul, când o ai, încep să fii fericit. Binecuvântat să fie numele Dumnezeului nostru. Aș vrea, în partea finală a mesajului, să ne uităm la faptul că această relație cu Domnul prin cuvânt are efecte asupra noastră. Că dacă te duci pe calea celor stricați, o să ajungi să ai rezultatele și efectele pe care le aduce calea aceea. Dar dacă te duci pe calea celor neprihăniți, pe calea celor care îl cunosc pe Dumnezeu, El, ne spune textul de aici, este ca un pom sădit lângă un izvor de apă. El își dă rodul la vremea lui, ale cărui frunze nu se veștejesc și tot ce începe duce la bun sfârșit. Promisiunea versetului 1, dacă faci ce spune acolo, adică dacă nu te duci, și dacă faci ce spune versetul 2, îți găsești satisfacție în legea lui Dumnezeu și ajungi să cugeți la legea asta, ești credincios în relația asta cu Dumnezeu, îți marchează gândurile și timpul și viața și dorințele, ajungi să fii ca și un pom și se face analogia aceasta cu pomul sădit lângă un izvor de apă care își dă rodul la vremea lui. M-am tot gândit, oare cum am putea structura versetul acesta? În momentul în care faci cele două lucruri, eviți calea, sfatul, tovărășia,
Și în momentul în care cauți o relație radicală cu Dumnezeu și te duci la cuvânt ca să-L descoperi pe Dumnezeu, să te întâlnești cu El, să te bucuri în El, când îl cauți pe Dumnezeu de dragul lui Dumnezeu, nu din dorință de a primi tu ceva de acolo, în această relație radicală cu Dumnezeu este o sursă de viață. Spune-mi cum ești. Spune-mi cum îți rezolvi tristețile, apăsările. Spune-mi ce soluții ai pentru momentele de când ești în vale, când ești jos. Aș vrea să spun în această dimineață că sursa de viață este la Domnul. Ești ca și un pom care e așezat lângă sursă. Citind prin comentarii, am văzut pe foarte mulți vorbind despre zona aceea aridă și felul în care se făceau canale de irigații și pomii erau plantați acolo lângă canalele respective, în așa fel încât rădăcinile lor să aibă în permanență apă. Indiferent cât de dogoritoare era căldura, cât de mare era arșița, la rădăcina lor era belșug de apă. Așa e cineva care cugetă la legea Domnului zi și noapte, care se adâncește în Domnul, în relația cu Dumnezeu. Afară e arșiță, te bate soarele, îi secetă, dar tu la fundamentul tău, în viața mea, în momentele acelea grele, când mă uit în jur și aud sutele de voci care vin înspre mine dintr-o parte sau din alta sau din interiorul meu, fricile, gândurile, acuzațiile, neputințele mele, locul meu de scăpare este Domnul. Și am mai spus-o, dar e bine să repet. E așa de fain când din cuvântul lui Dumnezeu începi să vezi pasaje pe care ți le dă Domnul ție. Sunt anumite locuri din Scriptură, poate că o să mă judecați unii dintre voi, întotdeauna când îmi iau câte o Biblie nouă, primul lucru pe care îl fac, mă duc la pasajele acelea și le subliniez. În dreptul lor scriu, aici e o promisiune a Domnului pentru mine. Sunt lucrurile de care mă țin, sunt lucrurile prin care mă duc înainte. În momentele acelea de vale, de greu, de arșiță, mă duc înaintea Domnului și zic, Doamne, Tu ai promis aici. Și aș vrea să înțelegeți că în momentul în care ne uităm în Scriptură, vedem lucrul acesta, te uiți la împărația lui Israel, momente în care sunt în fața unui război, când inamicul e la porțile cetății. Când inamicul începe să vorbească batjocoritor, când se aud sunetele acelea de luptă, când se bat în scuturi, când dușmanul e acolo și când vorbește în limba în care înțelege poporul, când ți se spune nu te mai încrede în Dumnezeu că nu o să te ajute, nu-ți mai pune nădejdea în El, că nu o să fie tăria ta, dar ce crezi că Dumnezeul tău e mai mare decât Dumnezeul celorlalți? Uită-te ce le-am făcut lor! Și în momentul acela împăratul ia scrisoarea și se duce în casa Domnului și o pune înaintea Domnului și zice, Doamne, noi avem de la Tine niște promisiuni, avem de la Tine un legământ, avem de la Tine o identitate, noi suntem ai Tăi. Doamne, ajută-ne să trecem cu bine prin furtuna asta. Și Dumnezeu răspunde și zice, o să fiu cu tine, o să am grijă de tine. E așa de important să înțelegi că acolo, în relația ta cu Dumnezeu, e sursa de viață. Poate e jos, poate te-ai îndepărtat pe o altă cale, poate rădăcinile tale nu mai au în ce să se ancoreze, poate nu mai găsești apă pentru viața ta, poate simți că totul e golit de sens, poate simți că ai eșuat, vino înapoi lângă sursă. Vino înapoi lângă Hristos.
aș vrea să te rog frumos să mă asculți, vino lângă Domnul, nu mai raționa, nu mai pune întrebarea și cu ce mă ajută dacă citesc Scriptura, și cu ce mă ajută dacă mă rog, și cu ce mă ajută dacă mă duc să mă închin, fă cu credincioșie aceste lucruri și Dumnezeu te va binecuvânta. Fă cu, nu, îmi vine un alt cuvânt, dar nu pot să-l folosesc, fă cu naivitatea unui copil. Cerut? Am făcut. O cerut? Am făcut. O să vezi, am văzut în viața mea lucruri, ascultă-mă, lucruri care îmi păreau imposibile, am stat, m-am uitat și era un perete închis prin care nu se putea trece și mă uitam la peretele acelea și am zis, peretele ăsta nu se poate deschide niciodată, rațional. Dar dacă Domnul mi-a zis să stau aici, eu stau. Și uneori după zile, după săptămâni, într-un colț, era o chestie mică pe care n-am văzut-o. Și a început să se miște și să se miște și să se deschidă, să facă o ușă și să poți trece. Și când ai trecut dincolo, ai început să cânți cântările psalmiștilor. Am căutat pe Domnul și știți ce a făcut Domnul? Mi-a răspuns și m-a izbăvit din toate temerile mele. Când ești în fața peretelui alb, când ești în fața situației din care nu vezi nicio ieșire, te uiți și zici de aici, ascultă-mă, nu-s altceva decât voci, decât predici, care te împiedică să mergi mai departe. Te împiedică să crești, să crești, să crești. După ce treci prin mai multe de felul acesta, ajungi să te înveți cu ele, ajungi să devii părinte, ajungi să devii matur și când vine câte una, e aici fratele Ușanu, Domnul Iisus să-l binecuvinteze. Îmi aduc aminte că am venit la Betel. Și în primele luni de zile după ce am venit aici, cineva a venit la mine și mi-a spus una și alta și cumva m-a amărât destul de tare. Și eu repede m-am dus la dumnealui acasă. Și zic, frate Ușan, uite ce-a zis către mine persoana asta și uite cum. Și l-am văzut pe fratele Ușanu că pentru mine chestia aia era o tragedie, am făcut o chestie mare. Frate Marius, noi aici, în casa Domnului, suntem ca și un fierar care modelează metal. Și ca să-l modelezi, trebuie să-l bagi în cuptor și să-l scoți de acolo și îl pui pe chestia aia, cum se numește? Nicovală. Și începi să dai și dai. Și modelarea asta e o chestie de forță, așa, când dai acolo pe fierul acela. Zice, de acolo, de la cuptor și de la fierul ăla înfocat, mai sar scântei. Și una te pișcă aici, una te pișcă dincolo, dar tu nu te uiți după ele, tu te duci înainte. Tu trebuie să crești, tu trebuie să mergi înainte în numele lui Hristos să faci lucrarea. Să nu te lași intimidat, să nu te oprești la cel mai mic vânt, la cea mai mică amenințare, la cea mai mică batjocură. Tu-L cunoști pe Domnul, tu ai legătura, tu ești lângă sursa de viață. Și sursa asta de viață te face să rodești la vremea potrivită. Tu ești acolo și îți dai roada. Tu ești acolo și cu credincioșia aceea a unui ceas elvețian care ești acolo și răspunzi de fiecare dată, sunt aici, îs aici, îs aici, îs aici și aduc roadă, și aduc roadă, și aduc roadă. Și roada asta ajunge să-ți dea scop în viață și rost în viață. Oamenii aceia în vârstă care nu mai văd niciun rost în viața lor, sunt oameni care nu sunt plantați lângă sursă, nu sunt în relație cu Domnul, nu sunt modelați de Domnul și au ajuns să se uite la roadele lor. O viață trăită într-un mod egoist, o viață consumată pentru propria imagine. O viață consumată pentru propria împlinire și nu mai au niciun scop în viață. Am văzut oameni
aș vrea să vă spun, am văzut oameni care au primit mandat de la Dumnezeu. Îmi aduc aminte de o femeie, o soră din Mediaș, era în vârstă, nici nu mai știu dacă va ieși în viață sau nu. A venit la mine într-o zi și a zis, frate Marius, am fost în biserică, am auzit de o lucrare pe care o faceți undeva, Dumnezeu mi-a pus pe inimă. Aș vrea să mă rog pentru ei de acum până la capătul vieții. Și doi, aș vrea să-i ajut. Domnul să vă binecuvinteze. O femeie în vârstă, am binecuvântat-o în numele Domnului, Domnul să fie cu dumneavoastră. O să ajute ea lucrarea din nu știu ce țară pe care o face Biserica Betel. Și nu o să uit ziua în care o zis, trimiteți-mi contul. Pentru că viața am strâns, am făcut cu tare și cu tare. Vreau să mă închin Domnului cu asta. Viața unor oameni. Știu că m-am dus la sora Banu acasă și pe frigiderul dumneaei, o femeie care nu s-a mai putut ridica de ani de zile din pat, erau puse motive de rugăciune în biserică de la noi. Ai zice că cineva care a paralizat și care a ajuns la pat, îi înfrânt și că nu mai poate avea mare lucru de făcut pentru împărăția lui Dumnezeu. Oamenii care sunt lângă sursă sunt oameni care cresc și care au scop și au statornicie. Frunzele lor rămân verzi. Frunzele lor rămân verzi tot timpul anului. Frunzele lor îți verzi în tinerețe și îți verzi la bătrânețe, pentru că îți lângă sursă. Îți verzi primăvara, sunt verzi vara, sunt verzi toamna și sunt verzi iarna, pentru că sunt acolo, lângă sursă, lângă Domnul. De aceea cred că e așa de important să înțelegi psalmul acesta. L-am pus aici la final, mi l-a dat Duhul lui Dumnezeu să-l pun la final, să înțelegi că toate aceste lucruri o să aducă semnificație în viața ta. Am pus aici cuvântul semnificație. Cristi, nu știu de ce l-am pus pe ăsta, că nu e ăsta cuvântul, dar l-am pus. Și în limba română e un cuvânt aici care l-a tradus fratele Cornilescu foarte frumos. Tot ce începe duce la bun sfârșit. Dar traducerea nu e chiar asta. E așa de interesant să descoperi că toată viața ai crescut cu un sens al unui termen. Are și sensul acesta. Dar sensul acestui tot ce începe duce la bun sfârșit. E aici, în tot ce face, este prosper. În tot ce face, este binecuvântat. Omul care stă lângă izvor își dă rodul la vremea lui, are în permanență viață în el și binecuvântat în lucrurile în care le face. Și ascultam și citeam comentarii, sunt unii care zic, bun, dar cum trebuie să luăm afirmația asta? Cum poți să fii binecuvântat în tot ce faci? Că sunt momente în care ești în vale, acolo în vale, ai rădăcinile și îndurarea lui Dumnezeu vine peste tine. În tot ce faci, tu ești în planul lui Dumnezeu. În tot ce faci, tu ești în Hristos. Eu sunt vița, voi sunteți mlădițele. Imaginați-vă cum se transferă tot conceptul acesta în Noul Testament, în care noi suntem altoiți în Hristos. Ne dăm rodul, ajungem să avem frunzele în permanentă verzi. Și prin Hristos tot ce începem duce la bun sfârșit. Prin Hristos, în tot ce facem, suntem binecuvântați. Ei, te știi că ești la locul tău, te știi că ești cu cine trebuie. Ce-i răi? În contrast cu asta, ce-i răi sunt ca pleava. Nu tot așa este cu cei răi, ci ei sunt ca pleava pe care o spulberă vântul. Pleava e uscată, e neroditoare, e instabilă și cu destin tragic. Dacă încalci primele două legi, destinul tău e acesta, uscat, neroditor,
instabil și un destin și un final tragic. Vrei să crești. Acum, aș vrea în încheiere, chiar în încheiere, să te întreb ceva. Ai vrea să mai auzi o predică scurtă de tot de la altcineva din textul acesta, frate Dican? Încă o predică scurtă de tot pe textul acesta, din Psalmul 1. Vă deranjează? Hai să ascultăm încă o predică. Momentele care urmează, trecem la un alt predicator și am scris cuvânt cu cuvânt predica lui aici. Haideți să o citim. Așa vorbește Domnul. Blestemat să fie omul care se încrede în om, care se sprijină pe muritor și își abate inima de la Domnul. Ferice de omul care nu se duce și îi blestemat omul care se duce. Pentru că în momentul în care te duci la sfatul și la vocile celui rău, înseamnă că te încrezi în om, te sprijini pe un muritor și îți abați inima de la Domnul. Tu s-ar putea să zici, dar nu m-am ascultat ce mi-o zis, nu m-am ascultat vocea, când te-ai aplecat. Aș vrea să înțelegi că în primul rând tu dezonorezi pe Dumnezeu. În dimineața asta, în timp ce mi-am pregătit mesajul sau zilele trecute când le-am pregătit, mă tot gândeam la ce să spun și îi o ispită, ce să spun, că din Psalmul 1 s-o predica de atâtea ori și ce să spun. Și cumva în timp ce mă rugam Domnului, Duhului Dumnezeu, veni și mi-a adus aminte Marius. O venit Domnul Iisus și a zis, Marius, biserica asta cui îi? Îi a ta sau a mea? Cine are interesul cel mai mare? Cine are dragostea cea mai mare? Cine a făcut sacrificiul cel mai mare? Hristos Domnul e aici. El îți vorbește și trebuie să-L onorezi pe El, pentru că în momentul în care îți întorci privirea de la Domnul, când te întorci în altă parte, când îl necinstești pe Domnul, uneori noi avem tendința să zicem, lasă că Domnul, cu Domnul rezolv eu după aceea, că Domnul e de treabă și bun, dar acum de față cu oamenii să ies bine, imaginea mea înaintea oamenilor. Și Domnul zice că în momentul în care gândești așa, ești blestemat. Pentru că ai ajuns să ai încredere într-un om, să te sprijini pe un muritor și să-ți abați inima de la Domnul, căci ești ca și un nenorocit în pustie. Și nu vede venind fericirea, nu-i ferice de el. Locuiește în locuri arse ale pustiei, într-un pământ sărat și fără locuitori. O să ziceți, frate Marius, dar ce legătură are asta cu Psalmul 1? Binecuvântat să fie omul care se încrede în Domnul și a cărui nădejde este Domnul, căci el este ca un pom sădit lângă ape, care are sursă, care are viață. Este Domnul Dumnezeul tău. Este Domnul Dumnezeul tău. Te temi tu de Domnul mai mult decât orice. Îl iubești tu pe Domnul mai mult decât orice. Îl prețuiești pe Domnul și zici, decât să-L supăr pe Domnul, mai bine să se supere oamenii. Ești tu credincios, îl întâlnești, îl cunoști tu pe Domnul în cuvântul Lui și prin cuvântul Lui, își întinde rădăcinile spre rău. Și cred că abia așteptat să vedeți cum continuă Ieremia. Nu se teme de căldură când vine și frunzișul lui rămâne verde în anul secetei. Nu se teme și nu încetează să aducă rod. Ești tu un om roditor? Ai crescut? Este roada Duhului în tine? Ești tu conectat la Hristos? Inima omului. Și Ruben, m-am tot întrebat, oare de ce se încheie cu versetul ăsta, pasajul? Inima omului este nespus de înșelătoare.
și deznădăjduirea, cine poate să o cunoască? Domnul e Cel care cunoaște și inima ta. Vreau să ne plecăm și să stăm câteva momente înaintea Domnului. Vreau să înțelegi că dacă Iisus Hristos a luat chip în tine, El trebuie să crească. Dacă Duhul lui Dumnezeu și-a făcut reședința în tine, El trebuie să te stăpânească. Relația aceasta îți aduce viață. Relația aceasta trebuie să fie permanentă. Trebuie să ajungi să te bucuri de Hristos, să cugeți la Domnul zi și noapte. Să te uiți prin ferestrele cuvântului către realitatea lui Dumnezeu, să fii binecuvântat de această realitate, să te încrezi în această realitate, în aceste adevăruri ale cuvântului Lui, să te încrezi în Iisus Hristos, care e cuvântul viu. Să te curățească El, să rodești pentru El, să vii înaintea Domnului cu inima ta, să lași ca Duhul lui Dumnezeu să-ți analizeze motivațiile, să-ți analizeze lucrurile adânci pe care nici tu nu le poți vedea de la început și să ajungi să crești, lăsând ca Duhul lui Dumnezeu să controleze ce-i acolo, să vindece ce-i acolo, să taie, să curățească ce-i acolo. Poate-s cuvinte, poate-s vicii, poate-s gânduri, poate-s obiceiuri. Poate ai început să-ți consumi timpul într-un fel nepotrivit. Poate-ți mănâncă internetul viața. Poate ai început să vorbești de rău. Poate ți-ai făcut un fel de a fi din a vorbi de rău semenul tău. Poate manipulezi, poate. Lasă în dimineața asta Duhul lui Dumnezeu să coboare la tine, să se atingă de tine. Aș vrea să păstrăm câteva momente ferice de omul care nu se duce, nu se oprește, nu se așează, ci își găsește plăcerea, bucuria, satisfacția în legea Domnului, în Domnul, în prezența Lui, în măreția Lui, în adevărul Lui, în Hristos, care e păstorul cel bun, care te duce la ape de odihnă, care te duce la pășuni verzi, care e pâine, care e lumină, care are un scop pentru tine. Doamne, binecuvintează-ți biserica azi. Vrem să creștem, Doamne. Și în primul rând, te rugăm să ne ferești de calea nebunilor, de calea celor răi, de sfatul lor, de gândurile care vin din iad, de obiceiuri stricate. Și, Doamne, am vrea ca vocea Ta, vocea Ta, păstorule blând, să ne influențeze, să-ți recunoaștem glasul, să nu mergem deloc după un străin, ci după Tine. Am vrea, Doamne, ca prin cuvânt să Te vedem pe Tine. Doamne, în momentele acestea, aș vrea prin Duhul Tău, pentru toți care chiar acum își îndreaptă inima către Tine, fă-i
să audă glasul tău. Fă-i să vadă prezența ta. Fă-i să vadă soluții pentru viața lor, pentru eșecurile lor, pentru neputințele lor, pentru legăturile lor. Fă-i să vadă, Doamne Iisuse, că Tu te apleci, că Tu îi cauți, că Tu cauți oaia pierdută, că Tu-l cauți pe cel care îi în groapa adâncă, în fundul mocirlei, care n-are putere să-și pună piciorul pe stâncă, că Tu te apleci după el chiar în ceasul acesta. Atinge-ne pe toți. Tată drag, vrem să creștem în relația cu Tine, în cunoașterea de Tine, în umblarea cu Tine, în a face lucruri mari în numele Tău și pentru Tine. Binecuvintează-ne, te rugăm, în numele Domnului Iisus și prin Duhul Sfânt. Amin.